Da, nu vreau să-l fac, să mă joc. Da. Uite, dar nu așa, ne face. Deci e ok, deci e super fain câinele. Bravo! Ce fain e. Lasă, lasă! Bravo! E foarte fain, să mă filmez pe fiecare capul. Bravo! Bravo, Magnus! Bravo! Lasă, lasă, lasă! Bravo! Și mă joc și cu Gina în același timp și cu ea și așteaptă unul după altul. Foarte fain. Bravo! Bravo! Lasă, lasă! Bravo! Bravo, Magnus! Bravo! Să-mi dai mie mingea. Bravo! Lasă! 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 Nu! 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 Lasă! Șezi! Bravo! Bravo, Magnus! Haide! Haide! Bravo! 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 Bravo!